Județul Alba. 126 de morți și 2770 de răniți în ultimii 6 ani. Sunt sincer îndurerat de tragedia familiilor îndoliate. Domnul ministru, să trăiți! Semnalizarea rutieră este responsabilă pentru mai mult de 50% dintre accidentele rutiere. Semnalizarea rutieră înseamnă comunicare. Comunicare dintre administratorul drumului și participanții la trafic, șoferi și pietoni, precum și comunicarea între participanții la trafic. Lipsa de comunicare, comunicarea defectuoasă, comunicarea contradictorie sau comunicarea prea subtilă duce la conflicte și cel mai adesea la accidente. Comunicarea trebuie să fie fermă, clară și ușor de înțeles de oricine. Voi repeta aceste informații în fiecare episod al acestei serii, pentru că poate așa vor înțelege și posesorii de epoleți și de caschete ce înseamnă siguranța rutieră. Numai în Alba și numai anul trecut au murit 11 persoane și 365 au fost grav rănite. Asta înseamnă că în medie a murit un om în fiecare lună și în fiecare zi a fost grav rănită o persoană în județul Alba. Orice neglijență sau vinovăție va fi supusă rigorilor legii. Domnule ministru, hai să vedem vinovații pentru acești morți și răniți și ce subordonați aveți în județul Alba. Ce se întâmplă acolo? Acum 2 luni i-am întrebat pe cei responsabili de semnalizarea rutieră din Alba. 1. Care este ordinea de trecere a celor 4 vehicule prin acest loc și de ce? 2. În imagine este o intersecție sau sunt 2 intersecții? 3. Semnalizarea rutieră a intersecțiilor este corect făcută? 4. Dacă nu, cum ar fi trebuit semnalizat corect acest loc? Și ce au răspuns deștepții care au în responsabilitate siguranța rutieră a județului Alba? Începem cu cei de la permise. Să vedem cum evaluează ei această amenajare rutieră, pentru că în funcție de această evaluare vor acorda permise de conducere unor oameni nevinovați care vor ajunge să fie vinovați sau victime. Prin adresa 54747 din 18/7, cei care evaluează cunoștințele candidaților pentru permisul de conducere spun negru pe alb că ordinea de trecere a celor 4 vehicule prin amenajarea rutieră este roșu, albastru, verde, galben. Că amenajarea rutieră este o singură intersecție, iar la o săptămână distanță au revenit cu adresa 55101 din 26/7 și completează că semnalizarea rutieră în intersecție este corect făcută. Pentru că sunt de un an de stradă, recrutați de puțin timp, fără pregătirea profesională suficientă, cu o experiență limitată și care pui sub presiune poate greșesc. Nu, domnule ministru. Răspunsul este semnat de comisar șef de poliție Mihai Zgârdea. Ăsta a crescut în sistem și a ajuns comisar șef. Pentru civilii care nu cunosc gradele polițiștilor, spun că e colonel. Ăsta nu e un novice. Mă băieți, mă competenților, dacă eram în examen cu examinatorul în dreapta, care era verdictul în procesul verbal de examinare? Admis sau respins? Pușc. Pentru că așa cum este incorect să lași pe cineva care a greșit nesancționat, la fel de incorect este să sancționezi pe cineva care n-a greșit. Exact asta spun și eu. Evaluarea lor este varză, la fel cum sunt și mulți șoferi din Alba care ajung să dețină un permis de conducere. Toate aceste lucruri trebuie stabilite profesionist. Exact. De aceea redau din nou ordinea corectă de trecere. Mașina galbenă poate intra în zona verde după ce acordă prioritate de trecere mașinii roșii. În acest moment, în drumul cu prioritate, pe sensul cu prioritate absolută, sunt 2 vehicule, mașina roșie și mașina galbenă. Logic, legal și corect, mașina albastră trebuie să acorde prioritate de trecere vehiculelor din sens invers, și mașinii roșii și mașinii galbene, pentru că au ajuns în intersecția 1 Mai cu Mihai Viteazul. Deci roșu, galben, albastru, verde și nu roșu, albastru, verde, galben. Acum vă e clar, domnilor care evaluați candidații și acordați permise, cum e cu prioritatea? Ați picat examenul de competență, iar competența voastră o vedem zilnic în trafic și uneori în cifrele statistice. În mod normal trebuia verificată. Da.
Cei de la IPJ și SPR, Serviciul de Poliție Rutieră, au făcut cercetare la fața locului. Dar pentru că numărul de neuroni dă cu minus și nu puteau stabili dintr-o imagine de chestionar care este ordinea de trecere a vehiculelor prin această amenajare rutieră, la data de 6/7, inspectorul de poliție Marius Grindeanu emite un raport șefului său de la Serviciul Rutier. Am onoarea să vă raportez, bla bla. Bă, ați rămas în același sistem stalinist și obedient. Ce onoare e să raportezi o sarcină de serviciu? Când te avansează în grad, care e formula de adresare? Sunt extaziat de mărirea în grad? Cum puteți rămâne la formule de adresare atât de rigide, atât de slugarnice și obediente? Așadar, Mariusică, mergi la fața locului și constați ce? Că intersecția e formată din 4 brațe? Serios? Indici și câteva standarde care sunt depășite și crezi că ai învățat circulație? Nu știi nici ce standarde trebuie aplicate. Pentru că sunt de un an de stradă și care pui sub presiune poate greșesc. Mariusică, ai scris tu raportul ăsta cu mintea ta sau ți-a spus șeful ce să scrii? E nevoie de ani de zile, de experiență alături de oameni mai experimentați. Da, să vedem și pe ăștia experimentați. Cei de la rutieră au dat curs ordinului șefului IPJ și din întâmpinarea depusă la dosarul cauzei, aflu că, în vederea soluționării celor sesizate, am întreprins următoarele activități. La data de 29/6 m-am deplasat în localitatea Petreș din municipiul Sebeș, județul Alba, la intersecția străzilor 1 Mai, Valea Virgulă Sebeșului și Mihai Viteazul, ocazie cu care am constatat următoarele. Intersecția la nivel este formată din 4 brațe, aceasta fiind semnalizată vertical prin indicatoare de prioritate instalate după cum urmează. Pentru că sunt de un an de stradă, recrutați de puțin timp, fără pregătirea profesională suficientă, cu o experiență limitată. Domnul ministru, hai să fim serioși. Comisarul șef Davidaș e de 100 de ani la rutieră. De cel puțin 11 ani e șeful Serviciului de Poliție Rutieră Alba. Am găsit pe YouTube un videoclip cu Dorin Davidaș, șef al Poliției Rutiere Alba, despre bilanțul accidentelor în 2012. N-am găsit CV-ul lui Davidaș pe pagina Poliției Alba. Probabil că n-are nimic de arătat, nici măcar permisul. A mai fost unul căpălnaș de la rutieră care conducea de 20 de ani mașina poliției fără permis. Ăsta, Davidaș, avizează semnalizarea rutieră în Alba de cel puțin 11 ani. El taie și spânzură acolo tot ce ține de siguranța rutieră. Și cu vasta lui experiență îmi răspunde în dorul Eli. Astfel, ordinea de trecere a vehiculelor prin intersecția străzilor Valea Sebeșului, 1 Mai și Mihai Viteazul este reglementată de indicatoare rutiere de prioritate existente la fața locului, cu respectarea regulii priorității de dreapta. De asemenea, în situația prezentată este cert faptul că vorbim de o singură intersecție, aceasta fiind amenajată și semnalizată în conformitate cu prevederile legale aflate în vigoare. Aflate? Redau din nou care este ordinea corectă de trecere. Deci roșu, galben, albastru, verde și nu roșu, albastru, verde, galben. Pentru că acolo sunt 2 intersecții și nu o intersecție așa cum vă spune vouă neuronul defect, chiar dacă indicatorul sau panoul adițional spune altceva. Strada Mihai Viteazu nu se intersectează în niciun punct cu Valea Sebeșului. Aveți nevoie de ochelari sau de neuroni? Puteți comanda online ochelari, nu și neuroni. Voi trebuia să stabiliți ce indicatoare și ce panouri adiționale se instalează acolo. Voi! Vezi articolul 5, aliniatul 9, articolul 30, aliniatul 4, articolul 92, aliniatul 2, articolul 105, punctul 2, 25 și 26, articolul 122, litera B, din ordonanța 195. Drama este că ansamblul activității este pus în cauză de aceste neglijențe. Da. Și mă întreb, într-un județ în care mor și sunt grav răniți sute de oameni în fiecare an datorită accidentelor rutiere, cine evaluează competența responsabililor? Mergem la IPJ. Inspector șef este domnul comisar șef de poliție Dogaru Florin Constantin. Comisar șef. Florine, mă uit pe CV-ul tău și văd că în 94 ai terminat Politehnica și că ai devenit inginer în tehnologia construcțiilor de mașini. Iar din 15 ianuarie 1995 ai devenit ofițer la economic. Ceva nu bate. Ceva nu e bine.
Cum să ajungi ofițer la economic când tu ești specializat pe construcția de mașini? Dacă erai contabil, aș fi înțeles, dar așa, ce anume te-a recomandat? Cine să mă recomand? Vocea și talentul meu. Am înțeles. Florine, te-au pus acolo ca să nu înțelegi nimic din ceea ce trebuie să faci și, prin urmare, să nu-i deranjezi pe șmecheri. Da, șmecherii ăia care fac legea prin alba. Mai văd că în 2003 ai devenit șef de birou economic și nu din 2013, cum scrie în CV. Bravo! Și pentru că în Alba evaziunea fiscală este aproape de zero, contrabanda cu produse contrafăcute, valutiști sau traficanți nu există, din 2018 ai ajuns inspector șef. Bună treabă! Șmecherii ăia chiar sunt fericiți. Domnul inginer, când Dorinache ți-a adus mizeria asta la semnat, tu, inginer, nu te-ai întrebat care este intersecția sau intersecțiile? Matematica nu e salam fel mănânci. Spune-mi, te rog, unde se intersectează strada Mihai Viteazu cu strada Valea Sebeșului? Hai că e ușor, e matematică de a 8-a. Care sunt punctele comune ale străzii Mihai Viteazu cu ale străzii Valea Sebeșului? 0. La fel ca și competența voastră. Nu am dreptul ca ministru să spun în ansamblu poliția face sau nu face, ci în concret în fiecare caz în parte. M-am gândit la asta. Hai să vedem cum stăm cu semnalizarea rutieră de sub nasul lor, din municipiul Alba Iulia, că la Petrești au ratat intersecția. Ce avem noi aici? Avem un sens giratoriu cu semafoare? Serios? Bă, da prost sunteți, mă! Sensul giratoriu este o amenajare rutieră gândită pentru fluidizarea traficului, fără semafoare. Ați înțeles? Fără semafoare. Ce sens giratoriu e ăla unde accesul în sensul giratoriu se face prin semafor? Hai să vedem cât de fluidă e circulația. Ia uite ce cârnați de mașini sunt blocate aici. Asta numiți voi fluiditate? Sau doar le testați nervii cetățenilor din Alba? Și după semafor îi așteptați cu procesul verbal, nu? Și la ieșirea din sensul giratoriu tot semafor, nu? Ce se întâmplă cu cei care au intrat pe verde în sensul giratoriu și au roșu la ieșire? Vor bloca tot sensul giratoriu, iar mai apoi se pune verde pe cealaltă axă, dar ăia nu pot continua deplasarea pentru că alții sunt deja blocați în sensul giratoriu. Dorin, domnul comisar șef, domnul șef de la rutieră. Pușcă. Să spun aici s-a greșit. Și aici ce avem? Ce sunt marcajele astea? Ce le spuneți șoferilor să facă? Să aleagă banda a doua pentru a ieși, la a treia ieșire, da? Și cum să iasă din sensul giratoriu? Tot din banda 2. Și să intre în conflict cu cei din banda 1 care vor să continue deplasarea în interiorul sensului giratoriu, da? Pentru că în interiorul sensului giratoriu nu am văzut marcaje de preselecție a benzilor pentru ieșire. Iar pentru cei din banda 1, obligația marcajului de intrare se termină în prima intersecție, adică intersecția cu sensul giratoriu, care este drumul principal, drumul prioritar. Dar e prea greu, nu? Dorine, hai să mai vedem și alte amenajări rutiere. Suntem în Mihai Viteazu. Dorine, te urmărește Mihai Viteazu. Îți spun eu, într-o zi o să-i taie capul responsabilului de siguranță rutieră din Alba. Ce avem aici? Indicatorul viraj la dreapta interzis. Și aici, obligatoriu înainte. Deci n-am voie să fac stângă. Mai apoi, avem accesul interzis. Iar mai apoi avem ocolire prin stânga și dreapta. Păi ce și cum să ocolesc când eu nu pot ajunge acolo? Destul de confuză intersecția. Nu era mai clar dacă cereai administratorului să pună marcaje de direcționare? O săgeată înainte era necesară. Dar cine să o ceară? Și cine are prioritate de trecere în această intersecție? Cei din Lucian Blaga nu par să aibă vreun indicator de cedare a priorității. Nu, chiar nu au. Cei din Piața Națiunii, nici ei. Deci cine are prioritate de trecere în această intersecție? Dar Piața Națiunii se intersectează anterior și cu Nicolae Titulescu. Ăștia au cedează trecerea. Bun. Dar nu înțeleg de ce ați avizat schimbarea arhitecturii trecerii de pietoni. Inițial, se vede că marcajul trecerii de pietoni era perpendicular pe axul drumului, așa cum spune și articolul 72 aliniatul 3 din Ordonanța 195.
Traversarea drumului public de către pietoni se face perpendicular pe axa acestuia prin locurile special amenajate și semnalizate corespunzător. Și ce avem aici? Parcare? Dacă este nevoie de mai multe locuri de parcare, pe jumătate de stradă facem locuri de parcare și pe jumătate facem sens unic. Vorbim de fluiditate și siguranță. Sau nu înțelegi ce spun? Dacă intru din Titulescu, ce direcție trebuie să urmez? Sunt obligat să fac dreapta sau fac o românească și o tai pe breteaua asta? Aici, în Piața Națiunii, ce avem? Parcare pe stânga și parcare pe marginea din dreapta drumului, da? Sau a parcat ilegal? Și la parcarea asta în unghi perpendicular pe axul drumului, cum vor ieși din parcare? Cu spatele, normal. Dar dacă punem microbuzul din dreapta pe primul loc de parcare, următorii cum vor ieși? Ca orbi, pentru că nu au fizic vizibilitate pentru a se asigura dacă în acel moment nu vine nimeni care să-i lovească. Aici, bifurcația asta are două benzi. Cine intră în banda 1 și cine intră în banda 2? Audiul ăsta ar putea să vireze și el la stânga? Întreb pentru că văd că marcajul dintre benzi este linie discontinuă. Dacă cel din banda 1 nu poate vira stânga pe această bretea, logic, ar trebui să meargă înainte. Înainte ce face? Tot din banda 1 va executa viraj la stânga, nu? Banda 2, ce utilitate are? Bun, cine are prioritate de trecere în acest punct? Aceasta este o intersecție. Este intersecția dintre Piața Națiunii, Mihai Viteazu, Lucian Blaga și următorul segment al Pieții Națiunii. Pentru că aceste străzi au puncte comune. Abia acestea se intersectează. Că trebuie să mai și gândești. Bun. Continuăm mai departe pe strada Piața Națiunii. Cine are prioritate în intersecția cu breteaua din strada Piața Națiunii? Practic, Piața Națiunii se intersectează cu Piața Națiunii. Cine, domnul comisar șef? Cine, domnul șef al serviciului rutier? Ce ați avizat aici? Două rândunici, două mari și două mici au trecut pe aici. Două rândunici, Vă bateți joc de oamenii care vă plătesc salariile grase. Eu mai nu înțeleg nimic, acum mai rog înainte. Mai departe, o parcare paralelă cu axul drumului pe dreapta, corect marcată, și o parcare în unghi ascuțit față de axul drumului pe partea stângă. Șoferii care parchează pe stânga, cum se vor deplasa pe jos? Vor trece strada prin loc nepermis sau vor intra printre flori pe trotuarul din fața mașinii parcate? Eu doar întreb, pentru că se vede că nu prea mă pricep la siguranța circulației din Alba. La plecare, cum vor părăsi parcarea acești șoferi? La fel ca la toate parcările perpendiculare sau în unghi ascuțit, vor ieși în orb, fără vizibilitate asupra drumului, fără să știe dacă în acel moment vine cineva din banda a doua care să-i lovească. Mergem mai departe și ajungem în această bifurcație. Indicatorul stop din bifurcație, cui se adresează? Celor care opresc la trecerile de pietoni? Că doar acolo văd marcajul stop prevăzut de articolul 81 din regulament. Mai departe, la intersecția dintre Piața Națiunii cu Brătianu, cine are prioritate de trecere? De ce n-ați cerut voi să fie construit acolo un sens giratoriu? N-ați avut semafoare, nu? Aici n-a fost bine. Mama mia, aici e IPJ-ul? Chiar sub nasul vostru se întâmplă lucrurile astea? Florine, tu ai și șofer și parcare rezervată în interior. Nu prea te interesează ce fac plătitorii de taxe, nu? Și gata. Am ajuns la parchet. Curând și voi. Alo, parchetul, mor oameni nevinovați în Alba. Dacă nu se vede și nu se aude, las că vă scriu. Sunt pe strada Septimius Severus, la intersecție cu calea Moților. Văd indicatorul stop, dar nu văd marcajul de oprire. Cum care? Cel prevăzut de articolul 81 din regulament. Uite, ăsta. Unde opresc pentru a da prioritate celor din calea Moților? Unde vreau eu? Dacă am fumat prea mult și nu-mi dau seama, mașina e în mișcare. Dacă opresc la capătul liniei continue, e prost, pentru că cei din Moților au o bandă de bifurcație acolo. În acel loc, banda 1 din calea Moților primește o bifurcație pentru ieșire.
să te gândești imediat ce ai de făcut, tocmai pentru a preveni în viitor astfel de situații. Exact asta spun. Mergem mai departe pe calea moților. La OMV văd 2 semafoare pentru 3 benzi de circulație. Care semafor este pentru care direcție? Ar trebui să puneți panouri adiționale pentru ca plătitorii salariilor voastre să știe în ce direcție au verde și pentru ce direcție e roșu. Tot vis-a-vis de OMV, văd această joncțiune. Breteaua de ieșire din Bulevardul Revoluției devine bandă de împletire în calea moților. Perfect, e soluția cea mai bună pentru fluiditate. Dar ce avem aici? Această bandă de împletire devine parcare și fiecare parchează chiar înainte ca această bandă să devină parcare. Parcarea sau locurile de parcare nu sunt marcate, dar bănuiesc că sunt taxate, pentru că văd un QR cod în panoul adițional, iar în banda de împletire nu văd nici indicator și nici marcaj de reglementare a priorității. Asta a fost grea de tot. Ce e aia bandă de împletire? Dar de bandă sau șosea colectoare ați auzit? Nu vă iau la mișto. Întreb la modul cel mai serios. Tot în calea moților, undeva pe lângă bulevardul Horea, ați avizat acest sens giratoriu. Pe sensul de intrare din calea moților, văd un indicator cedează trecerea în banda 2, dar nu văd indicator în banda 1 și nici linie cu semnificația cedează trecerea. Cum care? Linia discontinuă transversală descrisă de articolul 81 aliniatul 2 din Ordonanța 195. Și dacă eu sunt în banda 1, iar în banda 2 este un vehicul comercial înalt, fără geamuri, cum voi ști să opresc la intrarea în sensul giratoriu? Pentru că eu, în banda 1, nici măcar nu știu că intru într-un sens giratoriu. Bun, hai să vedem cum ați marcat sensul giratoriu. Ce standard ați utilizat? Că i-am văzut și pe deștepții de la București sau de la IGPR care avizează aceste tâmpenii. Linii de ghidare pe ieșire din sensul giratoriu. La voi sunt linii de ghidare și acolo unde ar trebui să fie linia discontinuă cu semnificația cedează trecerea. Marcajul cu triunghiul cedează trecerea total inexistent. Chiar sunt curios. Există vreun desen nou în standardul român al marcajelor rutiere? Pentru că și la standardizare e niște fete frumoase, nu prea știe ele care e trotuarul drept sau cel stâng, dar cel puțin e frumoase. Bă, nesimțitule, eu vreau mai întâi carieră, dar... Da. Dar hai să vedem și modul de abordare oral al șefului de la Serviciul Rutier Alba. V-am spus, dacă este parcare privată, nu avem niciun atribut acolo. La pătrunderea în drumul public, da, putem să ne legăm, dar dacă nu există amenajarea parcării, da. nu. Deci dacă este, v-am spus, că este parcare, bineînțeles, trebuie să fie semnalizată ca atare. Deci ea trebuie să fie încadrată de indicatoare rutiere, care... Dorinache, nu contează tipul de proprietate, dacă este publică sau privată. Orice amenajare rutieră care este deschisă traficului public, indiferent dacă este în proprietate publică sau privată, se supune codului rutier, adică Ordonanței 195/2002. Dacă parcarea este a unei întreprinderi și acolo au acces doar personalul și invitații săi, atunci se consideră că parcarea aceea este privată. După capul tău pătrat, în parcarea de la Lidl, Carrefour, Dedeman și alte supermarketuri din Alba, tu spui că n-ai competență? Atunci haideți să vă pun altfel întrebarea. La câți metri de intersecție pot să amenajez un loc de parcare? 25 de metri cel mai putea costa. Ești prost, ești prost, bă. Ești varză. Nimic nu știi. Deci tu ai avizat parcările astea și spui că sunt ilegale pentru că sunt la mai puțin de 25 de metri de colțul intersecției? Dar lucrările. Cum sunt semnalizate lucrările în județul Alba? Pentru că mă amintesc de colegul vostru Gigină, care a murit tot datorită incompetenței colegilor voștri. Punctual prin proiect au obligația să monteze indicatoare de circulație, chiar provizorii. Nu pot eu răspunde la această întrebare. În momentul
în care am eliberat avizul pentru lucrările care se lucrează pe perioada municipiului, categoric această semnalizare a existat în planșă care ne-a pus la dispoziție. În momentul începerii lucrărilor chiar am verificat că s-a început cu zona Parcaș. Și eu pot să vă fac această afirmație, aceste indicatoare existau. Sincer, la momentul de față, dacă nu mai există asta n-aș putea să vă dau un răspuns. Dar aceste indicatoare existau. Dorinache, tu nu știi dacă la lucrările din Carosave pe care le avizezi sunt instalate panouri și indicatoare? Du-te mai acasă. Ce păzești? Ăsta e rolul tău, tată. Pentru asta primești salariu și sporuri și prime. Să te asiguri că participanții la trafic circulă în siguranță. Ai obligații și responsabilități și ai instrumentele legale la îndemână. Vezi articolele 5, aliniatul 1, 6, 7 și 9, articolul 30, aliniatul 4, articolul 33 și vezi și sancțiunile pe care ești obligat să le dai la articolul 104 din Ordonanța 195. Pentru cine lucrezi? Pentru a finaliza cercetările la un accident rutier, 4 ani de zile. 4 ani de zile să te țină sub tensiune și să nu se finalizeze un accident care e mai mult decât relevant. Mi se pare, cum să vă spun, neperformant. Nu vreau să discut mai mult. Dar să ții o familie 4 ani de zile în tensiune, că nu se finalizează și parte din acest dosar este Poliția Rutieră Sebeș. Mi se pare impardonabil. Da, mă, de asta suferă oamenii. Că sunteți corupți. Așteptați ani de zile pentru a tergiversa procesele șmecherilor. E prea mic salariu? Șmecherii plătesc mai bine? Florine, domnul inginer, domnul comisar șef, domnul inspector șef, în 95 erai tânăr, fără pregătirea profesională suficientă, cu o experiență limitată. Și ai acceptat să faci lucruri la care nu te pricepeai, ofițer la economic. Acum înțelegi că ai girat mare parte din accidentele din Alba? Anumiți polițiști au devenit complici morali la crimă. Ce spuneți, domnul ministru? Cu acest aparat trebuie să lucrăm. E un aparat compus din oameni remarcabili și aparat compus din oameni care sunt mai puțin pregătiți. Politic vă înțeleg. Profesional însă este cea mai mare greșeală pe care o puteți face. Dacă aparatul nu trece ITP-ul, nu puteți defila cu el prin spațiul public, pentru că mor oameni. Alții sunt grav răniți, iar unii rămân cu invalidități pe viață. Eu înțeleg, nu puteți lua de undeva un aparat nou-nouț, cu Euro 7. Dar la aparatul ăsta vechi și prost, fără frâne, fără direcție, cu jocuri la articulații, puteți ajunge în gard sau, mai grav, în zid sau în prăpastie. Știu că nu sunteți nici secretara de la școala din Videle, nici doctorul cu diplomă de la supermarket. De aceea mă gândesc că poate ar fi util să schimbați plăcuțele și discurile de frână, capetele de bară, pivoții, bieletele. Cât să treceți ITP-ul astăzi și mâine? Reforma. Exact. În oraș, lumea vorbește că nu ministru conduce ministerul, că există un despot. Un despescu, un secretar de stat, care el conduce tot, și ministerul și toată poliția română. Ci că nici măcar inspectorul general nu e inspector general în adevăratul sens al obligațiilor și responsabilităților. Dacă nu operați cancerul astăzi, mâine s-ar putea să nu mai puteți face. Atrag atenția că acest fenomen va crește până în punctul în care va fi greu să-l controlăm. Cred că sunteți prea optimist. Eu cred că deja e foarte târziu. Nu cred că puteți controla ceva în acest moment, pentru că elefantul și caracatița din încăpere sunt în stare să arunce ceva în aer. Pentru că și ei știu că... Știu că uneori trebuie să răspunzi pentru faptele altora. Sunteți primul vizat de caracatiță. Sistemul e înțesat de tot felul de habarnici și de paraziți, iar mulți dintre cei competenți sunt puși la zid sau trimiși la psiholog pentru a fi umiliți și discreditați, pentru a fi împiedicați să-și facă datoria, pentru că unii au interese sau sunt la mâna sau sub papucul altora. Sistemul e corupt la toate nivelurile. Am venit aici la minister în special datorită acestei probleme. Sper să aveți înțelepciunea de a face ceea ce trebuie făcut. Ajungem la concluzia că există responsabilitate și la nivelul șefului de inspectorat,
Nu o să am nicio ezitare să iau o decizie. Doamne ajută! Domnule ministru, abonați-vă la canal pentru că voi continua cu demascarea impostorilor care sunt responsabili de Siguranță rutieră, unde de multe ori e vorba de viața oamenilor. Exact, ați prins ideea. Domnul primar din Alba, vedeți că proștii ăștia sapă la calitatea vieții cetățenilor și dumneavoastră sunteți acela care decontați la alegeri. Ei n-au nicio apăsare. Domnilor comisari șefi, aici pe YouTube nu există drept la replică, dar dacă doriți să o faceți, vă asigur că voi posta replicile dumneavoastră. De altfel, vă provoc la o dezbatere de siguranță rutieră, să aveți ocazia să mă puneți la punct, la punctul G. Asta a fost din Alba. Aș putea face câte un videoclip pentru fiecare intersecție, dar la ce folos? Oamenii ăștia nu înțeleg nimic despre nimic. Sunt acolo doar pentru a apăra și proteja interesele șmecherilor. Continuăm să vedem de ce mor și sunt grav răniți oameni și în celelalte județe. Un like și un share va ajuta ca acest clip să ajungă la cât mai multe persoane și aștept comentariile voastre, inclusiv poveștile pe care le aveți cu proștii ăștia de la rutieră. Să aveți o zi bună!